Bună, guys! Astăzi o să vorbim despre o fată care îi place să joace foarte mult Roblox. Da, am zis să postez și videoclipuri de genul, poate fac și eu măcar 60 de like-uri, poate am activitate, așa. În fine, înainte de astea, dacă sunteți sensibili, vă rog să nu vă uitați, că este puțin horror. Și asta e mai mult o lecție, să spun așa. Ok. Să lăsăm vorbăria și începem să spunem povestea. Deci era o fată care îi plăcea să joace Roblox, un player de Roblox. Și într-o zi s-a jucat Adopt Me și s-a întâlnit cu un băiat și s-au împrietenit. Într-o zi băiatul ăla a întrebat-o numărul de telefon. Fata i-a dat. Și da, fata tot timpul îl întreba dacă vor să vorbească pe el. El tot timpul o refuza, nu vorbea cu vocea BTC. Într-o altă zi a cerut și adresa căci că el vrea să se întâlnească cu ea, chestii din alea. Fata i-a dat adresa. Într-o zi era singură acasă și a auzit un bocănit în ușă. Foarte puternic, foarte intens. Și s-a uitat pe vizor că era frică să deschidă. Și da, a fost un bărbat în jur de 40-50 de ani și după a realizat că era acel om care îi dăduse adresa. Așa, ea s-a ascuns în baie și a sunat la poliție. Ea n-a răspuns la ușă și până la urmă el a spart ușa. Și poliția a spus că o să ajungă în 30 de minute, din păcate, dar din fericire, după au spus că ajung cu 15 minute mai devreme. Poliția a ajuns, dar din păcate n-au mai găsit-o pe Daniela. Morala poveștii. Aveți grijă de voi, nu vă dați datele personale. Cam asta a fost tot. Bye! Dacă mai vreți povești din astea de genul, lăsați-mi un like și un com cu da. Cam asta a fost tot. Bye! Și ignorați că nu prea mi-a ieșit Ideșul, dar când filmez ceva, vreau să încerc să filmez ceva cu Ideș, nu prea mi iese și acum la final îmi iese, normal. Nu știu de ce am chestia asta să nu prea îmi iese. Așa, în fine, bye! Aveți grijă de voi!